Delimitarea competențelor Procuraturii Anticorupție și cele ale Centrului Național Anticorupție este una dintre inițiativele Ministerului Justiției în cadrul procesului de aderare la Uniunea Europeană. Declarația a fost făcută de ministrul Sergiu Litvinenko. Acesta a precizat că nu este vorba despre lichidarea CNA, idee vehiculată anterior în spațiul public, ci de fortificarea rolului Procuraturii Anticorupție. Delimitarea competențelor, clar, probabil... Întărirea rolului Procuraturii Anticorupției și clarificarea competențelor pentru a examina doar corupția mare, adică în cazul celor mai înalți demnitari. DNA este un model care există în România, unde nu există CNA, dar există cazul Ucrainei, unde există și DNA și CNA. De asemenea, Sergiu Litvinenko a precizat că Ministerul Justiției este în așteptarea unui raport cu recomandările experților Comitetului Consultativ Anticorupție pe lângă președinte. Între timp, Consiliul Superior al Procurorilor a decis ca membrii CSP Angela Motu Zoc și Constantin Șușu vor face parte din componența grupului de lucru implicate în asigurarea implementării mecanismului de coordonare a procesului de aderare. În ministere vor fi instituite funcții noi, cele de secretar general adjunct, care vor fi responsabile de acest lucru în contextul în care Moldova a obținut statutul de candidat la aderarea la UE.